Hello, my beautiful and gorgeous ladies! Vine vara și trebuie să arătăm impecabil, dar cum facem dacă ne-am gândit la asta mult prea târziu și vrem rezultate foarte rapide? Sunt astăzi, iarăși, în Centrul Estetic Medical Center, iarăși alături de Cristi, care ne va spune despre un aparat revoluționar. Cristi, despre ce e vorba? Este un aparat extrem de eficient. Este o bicicletă în apă, Da. mai exact o bicicletă în jacuzzi. Această bicicletă ne ajută să slăbim, să ardem multe calorii. Cât de multe? Foarte multe, deci în jur de 800 de kilocalorii într-o ședință de 40 de minute. Gândiți-vă că dacă alergăm pe bandă o oră, alergat alert, consumăm în jur de maxim 450 de kilocalorii și leșinăm. Wow! Așa, aici consumăm 800 de kilocalorii relaxându-ne. De ce? Pentru că în timp ce pedalăm, există 16 duze care împing bule de aer cu o presiune foarte mare. Mai mult decât atât, aceste bule sunt umplute cu ozon. Ozonul, în paralel cu pedalatul în apă, face ca țesutul adipos, celulita, să se dizolve. Vreau să-mi spui cât de greu este, pentru că notul este un sport foarte greu și pedalatul în apă pare și mai greu. Așa este. Mișcarea în apă este de la 4 până la 42 de ori mai îngreunată, datorită rezistenței pe care apa ne o pune, însă greutatea corpului este preluată de apă și atunci e ca și cum am face mișcare în imponderabilitate, dar cu resorturi care opun rezistență. Pot să vă spun că am obținut rezultate cu elevele pe care le-am avut. Au slăbit în talie în jur de 7 cm în 10 ședințe. În 10 ședințe, 7 cm. Da, relaxându-se. Este incredibil. Wow. Deja am consumat 200 de kilocalorii în doar 3 minute. Felicitări! Sunt alături de o clientă a salonului, doamna Maria, care ne va spune ce rezultate a obținut și în cât timp. Doamna Maria, spuneți ce rezultate, timp, veți îndepărtată? În 3 ședințe de la zi a 4, în 3 ședințe am avut rezultate. Ce rezultate? Păi am măsurat, cred că stratul de celulită, s-au spart celulita. Iar în centimetri ați văzut o diferență? 5-6 centimetri. 6 centimetri, 3 ședințe, este incredibil. And 'cause I want you